Salut! Mă numesc Balan Denis, activez în calitate de senior software engineer în cadrul companiei TGECA de aproape un an deja. Proiectul la care noi activăm este un proiect de asigurări. Noi folosim în cadrul dezvoltării soluției noastre foarte mult cloud provider ca Azure. Folosim întregul stack Microsoft de dezvoltare, cum ar fi Function Apps, .NET Core, ASP.NET Core și tot așa mai departe. Trebuie să răspundem provocărilor tehnologice care apar zi de zi pentru a fi în pas cu concurenții, spunem așa, concurenții care dezvoltă soluții alternative. Lucrând la un task, la un user story anumit, poți fi atât de concentrat încât să nu observi cum trece timpul. Și în final, când rezolvi problema dată, feeling-ul acela când închizi browserul cu 100 de taburi este unul de neredat în comparație cu aportul care l-ai făcut la acel task. Hello, mă numesc Viorel și sunt software developer în cadrul companiei TGECA de aproximativ jumate de an. Am început să studiez informatică când eram la liceu, după care a urmat Universitatea Tehnică și deja după finisare, în ultimul an de universitate, am continuat să fac un internship, după care am început să lucrez la o companie locală. După care deja mi-am pus pe gânduri ce ar fi dacă să pot ieși din zona asta de confort și atunci m-am gândit să aplic la TGECA. Noi lucrăm la un proiect warehouse pentru un client din străinătate. TGECA oferă foarte multe posibilități de dezvoltare. Avem beneficiu de a ne pregăti pentru certificare internaționale, cum ar fi Microsoft, deosebit, dar nu doar. Alt beneficiu ar fi că lucrezi cu o echipă internațională și ai colegi din diferite țări, ceea ce te provoacă ca să ieși din zona ta de confort, să vorbești deja altă limbă. TGECA are 29 de ani de când a fost fondată în Belgia și este un jucător important pe piața IT din Europa. A crescut de la 25 de angajați la un număr de 6500 de angajați la nivel de grup și este prezentă în 10 țări. Suntem un furnizor european de soluții IT, incluzând dezvoltarea aplicațiilor end-to-end, serviciilor cloud, servicii de infrastructură IT, business intelligence, artificial intelligence, RPA, IoT și DevOps. În Moldova ne-am deschis biroul la începutul anului 2021 cu doar 4 angajați, iar la moment suntem o echipă de 40 de colegi. Avem planuri ambițioase de creștere. Pe lângă achizițiile făcute, continuăm cu o creștere organică, ăsta fiind un factor important în dezvoltarea noastră la nivel european.